Bun găsit, dragii mei, horoscopul săptămânii. Iată că începem o săptămână nouă, avem și o lună nouă care începe în această săptămână. Oricum veți avea voi aici pe canal și horoscopul pentru luna decembrie și pentru 2022, dar acum ne bucurăm de horoscopul pentru săptămâna aceasta, 29 noiembrie până în 5 decembrie. Avem în această săptămână și o eclipsă de soare pe data de 4 decembrie. Ne bucurăm de eclipsă în Săgetător. Avem o săptămână încărcată, începem o lună nouă, o lună care închide acest an, care sper eu că a fost bun. Avem o săptămână cu multe energii interesante, avem o săptămână în care putem să privim așa dintr-o altă perspectivă, să ne concentrăm pe mai multe sectoare ale vieții noastre, pentru că dorim să ne fie bine pe toate. Și chiar dacă învățăm să ducem corect energia, putem să le facem pe toate bine, totul este posibil și poți să ai și o mână și un picior, adică poți să ai și iubire și bani. Că mulți spun aleg iubirea sau aleg banii, sau nu trebuie să alegi. Pentru că e ca și cum ai alege dintre o mână și un picior. Nu poți ales să ai o mână sau un picior. Poți să le ai pe amândouă. Da? Deci putem să le avem pe amândouă. Ok, hai să vedem care este mesajul săptămânii. Săptămână cu eclipsă, cu lună nouă în Săgetător, cu lansare de intenții în univers, pentru că această lună nouă și eclipsă solară vă ajută cumva să vă setați anumite intenții și să țintiți către cele mai înalte obiective, către măreție, către un ideal mai mare decât viața voastră. Mesajul zilei spune așa, săptămânii de fapt. Indiferent de relație, noi pornim de la premisa că ceilalți știu ce gândim și deci nu mai trebuie să precizăm ce anume ne dorim. Noi pornim de la premisa că ei vor face ceea ce ne dorim pentru că ne cunosc foarte bine. Dacă nu fac ceea ce ne dorim, ne simțim răniți și ne gândim. Cum ai putut să faci asta? Ar fi trebuit să știi. Nimeni nu poate să știe ce vrei tu, mai ales că tu ești într-o schimbare continuă. Adică noi ne schimbăm de la zi la zi. Ce gândesc astăzi, nu o să mai gândesc în martie 2022 sau în martie 2023 sau în noiembrie 2025. Noi ne schimbăm. Noi ne schimbăm, percepțiile noastre se schimbă. A spune că suntem într-o schimbare continuă și atunci, dacă noi nu ne cunoaștem foarte bine pe noi și noi ne schimbăm și evoluăm, cum ar putea celălalt să țină pasul și ritmul cu tine, oricât de mult ai crede tu că te cunoaște? Unui om e greu să se cunoască pe sine, dar să-ți cunoască altceva. Și atunci, dacă vă doriți ceva, spuneți, nu faceți presupuneri inutile, cum că ceilalți știu ceea ce voi vă doriți. Asta spun și la cabinet, când vin oamenii. Spune-mi ce vrei, cum pot eu să te ajut pe tine, ce dorește sufletul tău de la mine, ce pot eu să fac pentru tine astăzi? Pentru că nu am cum să ghicesc ce nevoie ai tu. Poate eu consider că, uitându-mă pe harta ta, pentru tine e important acum sănătatea sau iubirea sau cariera, dar poate că tu ai rămas setat pe cine știe ce viață socială, să zicem, da? Ai rămas setat pe cine știe ce situație și vrei să vorbești despre lucrul acela. Nu este cazul să faceți presupuneri, mai bine întrebați. Spune ce vă doriți, întrebați despre ceea ce doriți să știți, nu faceți presupunere că ceilalți vor ști ceea ce vreți voi doar pentru că vă cunosc sau pentru că observă detalii despre voi sau văd anumite lucruri. Da, în momentul în care vom preciza ceea ce ne dorim și vom spune clar, îmi doresc asta, vreau asta de la tine, lucrurile vor fi mult mai simple. Este o săptămână, cum spuneam, interesantă, cu eclipsă, cu lună care începe o lună frumoasă, luna decembrie. Și hai să vedem ce fac zodiile noastre rând pe rând fiecare în parte. Și începem cu berbecul. Berbecul duce multă energie către relații, mai ales la începutul săptămânii. Faceți mici cadouri, faceți mici surprize. Aș spune că vă gândiți chiar și la o călătorie sau vă gândiți să plecați pe undeva. Aflați informații interesante și chiar veți împrăștia aceste informații pentru că aveți așa în sufletul vostru dorința să-i ajutați și pe ceilalți să crească și vă spuneți, dacă eu cresc, vreau să crească și ceilalți. Discuții, acte, călătorii, îmbunătățirea anumitor relații și, aș spune, surprize de toate tipurile și financiare și emoționale. Taur.
Nativii Taur au nevoie să își asculte un pic intuiția, au nevoie să ducă un pic mai multă atenție către interior, către vocea interioară, să vedem ce spune această voce, ce parte din ea face scandal sau care parte din voi face un pic scandal, pentru că aș spune că sunt părți care sunt liniștite și părți care sunt mai puțin liniștite. Este important să vă observați, să vă cunoașteți, doar așa puteți să evoluați. O săptămână în care aveți parte de intensitate, aveți parte de apropiere fizică, aveți parte de conștientizări, extinderea conștiinței, aș spune, și veți depista anumite lucruri care sunt în regulă în relațiile voastre. Le depistăm și le îmbunătățim. Apoi, situațiile. Gemeni. Gemenii au parte de întâlniri foarte frumoase, întâlniri și de business, dar și pe partea de iubire. Aș spune că vă lărgiți cercul de cunoștințe, vă lărgiți cercul de asociați, parteneri și chiar puteți să primiți niște propuneri foarte interesante. Dar voi, înainte de a investi, doriți să faceți așa puțin research, să cercetați un pic, să vedeți despre ce este vorba, înainte de a spune da sau ba anumitor propuneri. Din punct de vedere emoțional, puteți să aveți parte de poate chiar o surpriză sau parte de ceva nou, ceva interesant, ceva care v-ați dorit de mult, însă la fel poate să vă fie teamă să nu fiți vulnerabili. Luați-le pe toate pas cu pas. Rac. Racii încep săptămâna în forță și luna în forță, munciți foarte mult, aveți o viziune diferită, aveți o gândire optimistă în privința felului în care începe această lună și felului în care veți face voi lucrurile în această lună. V-ați pus așa în cap să faceți un bilanț și să iasă foarte bine. O gândire optimistă și aș spune că nu e vorba doar de gândirea optimistă, ci și de faptul că sunteți orientați către creștere, dezvoltare, îmbunătățire. Pot fi ceva contracte cu străinătatea sau poate chiar să vă depuneți CV-urile să câștigați mai bine, să vă lărgiți orizonturile. Leu. Leii au nevoie de libertate, au nevoie să îi asculte pe ceilalți, îi ascultați și apoi știți cum să-i motivați și să-i inspirați. Asta faceți în această săptămână. Inspirați, motivați, pentru că ați ascultat nevoile celorlalți. Doar așa putem să-i ajutăm după ce îi ascultăm și știm ce își doresc. Aveți nevoie de mai multă comunicare și în viața de cuplu, unde veți spune adevărul cu umor. Așa, cu zâmbetul pe buze, lugu-lugu, giugu-giugu, veți spune adevărul, care uneori adevărul nu e foarte bine primit sau doare, dar asta este, ăla e adevărul, îl acceptăm, vedem ce putem să facem și cum putem să schimbăm. Fecioară. Fecioara găsește posibilitatea sau găsește posibilități multiple prin care să crească și să evolueze. Chiar reușiți și acasă să faceți ordine în multe din problemele pe care le aveți, în lucrurile pe care le aveați nerezolvate. Studiați așa în profunzime cum și ce se poate face și găsiți mai multe soluții, adică nu una, ci chiar mai multe. Este important să faceți acele cumpărături pe care le-ați tot amânat, poate să vă ajute foarte mult să cumpărați la timp ceea ce vă doriți, să nu rămâneți fără stocuri apoi, să plângeți că nu v-ați grăbit și ați tot amânat, ați tot așteptat. Balanță. Balanța este pregătită pentru inovație, este pregătită pentru dezvoltare, este pregătită să rupă niște bariere, să se deschide către noi orizonturi, rupeți anumite bariere sau cumva depășiți anumite obstacole, anumite ziduri pe care singuri vi le-ați ridicat, vi le-ați spus. Vă dați seama că totul pornește din mintea voastră și că este momentul să fiți mai încrezători. Sunteți mult mai încrezători, mult mai optimiști și mult mai deschiși noutăților. Studiu, informare, dezvoltare. Și chiar ar spune că sunteți niște profesori pentru ceilalți. Scorpion. Scorpionii scriu, tot notați, tot aveți listuțe, tot aveți acolo un program de scris, vizualizați, scrieți, vă imaginați și faceți foarte frumoase planuri. Planurile acestea au impact și pentru ceilalți, nu sunt doar pentru voi sau despre voi, au impact pentru
toți cu care lucrați sau pe care aveți în apropiere. Financiar puteți să fiți un pic mai bine, aveți o sexualitate puternică, sex appeal, simțiți că sunteți atrași de tot felul de persoane sau acestea sunt atrase de voi, dar nici nu mai contează. Ideea este că este un potențial destul de interesant pe zona intimă, pe apropiere, pe romantism, pasiune, intensitate, ce să mai pe zona romantică și multe, multe planuri, vizualizare pe partea financiară. Săgetător. Săgetătorii sunt niște luptători. Aveți așa spiritul justițiar în sânge și ați spune că veți face lucrurile în așa fel încât să faceți dreptate sau vă doriți voi să aduceți dreptatea, vă doriți să faceți dreptate. Ați spune că veți avea ceva conștientizări, că știți exact ce să schimbați pentru a crește și pentru a vă îmbunătăți viața din toate punctele de vedere și ați spune că vă puteți monta așa pe recunoștință. Cu cât veți fi mai mult recunoscători, cu atât veți primi mai mult. Îmi arată recunoștință. Recunoștință, creștere, dezvoltare, îmbunătățire. Idei pertinente care sunt luate serios, creative, dar foarte bune. Și aș spune că aveți așa niște gânduri de plecare și de a investi în ceva ce încă nu sunteți așa 100% convinși, dar aveți niște gânduri. Se setează acolo niște lucruri și aș spune că primiți argumente foarte interesante. Poate cine știe, veți accepta. Capricorn. Capricornii sunt super interesați să înțeleagă anumite lucruri mai neobișnuite, să nu le spunem ciudate, dar da, puteți să aveți în această săptămână vise, premoniții, deja-vuri, tot felul de senzații, pielea de găină sau vă simțiți cumva într-un fel. Deci este o energie foarte interesantă pe zona asta spirituală. Aș spune că vă abandonați în credință sau vă duceți mai aproape de Dumnezeu, pur și simplu vă rugați, meditați, faceți ceva ritualuri, aprindeți o lumânărică, mai ales că urmează și lună nouă, este și eclipsă de soare. Aș spune că veți avea tot fel de întâmplări stranii, dar totodată vi se și arată sincronicități, vi se arată tot felul de semne. Veți ști cum să câștigați încrederea colegilor și a superiorilor și chiar cum să câștigați încrederea partenerului să fie de acord cu voi în ceva ce tot încercați să convingeți. O să veniți cu cele mai bune argumente și veți convinge. Vărsător. Nativii vărsători au o săptămână destul de aglomerată, dar îmbelșugată, cu oameni importanți, cu oameni buni, care aduc optimism, aduc vești bune de la depărtare, care vin să vă influențeze într-un mod pozitiv. Vă concentrați asupra viziunii voastre și vă concentrați asupra îmbunătățirii vieții din toate punctele de vedere, progres, dezvoltare, viziune. Poate că veți avea chiar aceleași dorințe cu persoana iubită, lucru care vă poate apropia și care poate să vă facă să lucrați în echipă. Puteți să lucrați în echipă cu persoana iubită. De asemenea, în această săptămână n-ar strica dacă ați avea un pic mai multă atenție asupra sistemului imunitar, pentru că poate sunteți obosiți, epuizați, nu prea ați avut mare grijă de voi în ultima perioadă. Pești. Peștii sunt deschiși anumitor sugestii în dragoste, nu le primiți voi foarte bine, dar sunteți deschiși, așa să aflați părerea partenerilor despre relația voastră. Chiar sunteți deschiși și aveți așa mai mult curaj să faceți lucruri noi, lucruri pe care până acum le-ați refuzat, acum poate să spuneți bine, hai, de dragul relației, dacă asta ne salvează relația, o să fac și asta. Atenție cu sacrificiile și compromisurile, că asta nu merg la nesfârșit. Normal că într-o relație mai sunt și compromisuri, sacrificii, dar nu să fie doar despre tu să faci sacrificiu, celălalt să nu facă niciodată nimic. Deci trebuie să fie un echilibru, să vină odată cu odată, odată tu, odată el, sau mă rog, hai, las eu azi de la mine, mâine lași tu de la tine. Pur și simplu să fie un echilibru, pentru că dacă doar tu te sacrifici, nu e ok și chiar dacă simți precum un sacrificiu. Oricum, se mai întâmplă pe acolo discuții, încercați să acoperiți cu preșul anumite greșeli pe la locul de muncă, tot voi trebuie să le reparați, ar fi bine să nu le mai acoperiți, să le recunoașteți, să le rezolvați și să scăpați de o coadă, că poate o să spuneți, hai, lasă că o să o fac eu săptămâna viitoare, lasă că o fac mâine, lasă că rezolv mâine, lasă că sun poi mâine și vă treziți că a trecut săptămâna și că nici acum n-ați dat acel telefon sau n-ați fost să vă ridicați un card sau n-ați fost să faceți nu știu ce lucru pe care l-ați tot amânat.
mai multă organizare și o să fie bine. Dragii mei, să fie o săptămână magică în care toate stelele se aliniază favorabil.